Vine omul, stă ce stă, dar mai și pleacă. Așa și noi. Părăsim South Australia cu destinația Queensland, o regiune a Australiei unde pădurea tropicală dă nas în nas cu oceanul și cu Marea Barieră de Coral. Prima oprire, Cairns. Astăzi o să facem un circuit cu mașina. Un circuit cu mașina în sudul orașului Cairns. O să vedem câteva cascade. Silvia o să fie copilot azi, e extrem de pregătită. Are toate informațiile, rea și dornică să-mi dea indicații. Am pornit așadar la drum prin soarele tropical al Queenslandului și am observat că la fiecare 5 minute treceam peste o cale ferată. Am realizat că de fapt sunt folosite pentru transportul trestei de zahăr, pe care am zărit-o peste tot pe unde am mers. După un drum scurt am ajuns la Babinda Boulders. În Queensland, spre surprinderea mea, multă lume evită să facă baie în ocean. Vă voi explica de ce puțin mai târziu. În schimb, lumea are cultura mersului la watering holes, adică mici lacuri umplute natural cu apă rece proaspătă din munți. De la parcările bine întreținute până la locurile de bălăceală era turnat ciment, iar întreaga zonă era de o curățenie ca în palmă. Toate watering holes la care am mers au fost cumva atât în inima vegetației tropicale, cât și foarte ușor accesibile, chiar și pentru persoanele cu dizabilități. După încă un drum și mai scurt cu mașina, am ajuns la Josephine Falls. Aici, de asemenea, am fost întâmpinați de păduri tropicale și de o cascadă. Din păcate pentru cei prezenți, m-am dezechipat și m-am aruncat în apa de 19 grade. O temperatură care pentru unii mai pretențioși poate fi considerată prea scăzută. Silvia, nu vrei să intri și tu în apă? Nu vreau! Ok, poate e de înțeles. La naiba, ce asta? Un curcan posedat? Nu mișca, să nu te vadă. Următoarea oprire, ceva ce nu știam că există. Un castel în Queensland. Paronela Park a fost fondat de José Paronela, un spaniol care a venit aici și a făcut la început o plantație de trestie de zahăr și a construit 2 castele, a introdus electricitatea. Hai să vedem ce avea și ghidul ăsta entuziasmat de zis. Enough money to support the large family they had. So young Jose often spent most of his time with his grandmother. Downstairs is a cafe and ice cream and parlour. Remembering the local air didn't have electricity till 30 years later, come to this place you can get a cold ice cream underneath the castle. Would have been pretty cool. Not so many castles kicking around in Australia in the 1930s. Especially serving ice cream. Changing cubicles, changing rooms, a very generous description for the size of these. You could imagine a 3-piece suit or a summer flying dress with the dress code for this place would get quite cramped. Now these are the senors, the senoritas are on the other side. We'll carry on. Pe lângă castele, Paronea a construit aici și un teren de tenis, folosit azi ca sală de teatru în aer liber. În zona din spate a parcului am dat peste niște copaci kauri, a căror tulpină crește dreaptă și fără crengi până sus de tot. Erau folosiți la construcția de bărci. Silvia s-a relaxat imediat.
Ați mai văzut asta hrănind animale. De data asta, niște broaște testoase, care erau cam leneșe și de fapt nu prea aveau șanse în fața peștilor. Iar un din ăsta. Nu mișca, nu respira. E vegetarian, ce bine. Am terminat vizita la Paroneia Park, lângă cascada de incinta parcului, studiind cu atenție broaștele testoase de aici. Păcat că nu e cineva care să le curețe carapacea. Ziua următoare am mers într-o inspecție a plajelor din apropierea Cairns. Mai întâi, Trinity Beach. Suntem la 30 de minute de mers cu mașina de Cairns. E o plajă lungă, de mai bine de kilometru. În total sunt mai puțin de 100 de oameni. Peste tot pe plaja asta, ca și multe alte plaje din zona în care ne aflăm acum, sunt amenințări de meduze și de crocodili în apă. Meduzele sunt 6 luni pe an un pericol uriaș în apele din Queensland. Și, ca și cum nu ar fi fost de ajuns, aici se zvonește că nu e bine să adormi la plajă pentru că te poate trezi oricând un crocodil. Revino-ți, Australia! Până acum ați văzut cum arată plaja de jos, de la nivelul solului, și ar fi să vedem cum arată de sus. Mai erau o mulțime de alte plaje, așa că am continuat drumul. Era prea aglomerat acela de plajă, așa că am ajuns la Ellis Beach. Este o plajă unde poți să ajungi numai cu mașina și poate și de asta nu e așa multă lume. Aici sunt în total vreo 20 de oameni pe o plajă de 1 km. Practic poți să consideri că ai bucățica ta de plajă. Până aici cu mașina faci 40 de minute. Nu e mai nimic amenajat. Aici sunt niște căsuțe, sunt niște baruri, dar lumea nu are șezlonguri sau mai știu eu ce. Pur și simplu găsești un colț de plajă și te pui jos. Indiferent cât aș da eu din gură, tot de sus se vede cel mai bine cât de întinsă și goală e plaja asta. În episodul următor din Far From Home. De data asta chiar investigăm țâșnitoarea, ne bălângănim pe un pod, iar la final mergem în delta.